Noi ne-am pornit cu o băieță, ne-am pornit la saun. Eram 5 sau până mai înainte, cu voi 50 metri mai înainte a noastră merge. Noi trei eram la urmă și cu rotarul, eu și cu un băiat și rotarul. După asta, eu, o sări peste noi, erau acolo un club, o sală de forță, nu și eram. Au sărit peste noi. Prima lovită mine, au început a bate între băieții care erau acolo. Aici ne-a tras la vali, o lea când scăpăm să nu primim bătaie mai mult. Și gata, i s-a stâmpărat. După asta ne-am pornit pe drum încolo, dar să luăm taxiul să ne ducem la saună. A luat și iau de urma noastră, s-au luat și din față de acolo la cantina și ne-au știut iar înainte. Ne-au înconjurat și iar. Ce ziceau? Strigau, fără niciun motiv, așa. O luat și început la noi pe teritoriu, așa nu se merge, așa nu știu, și tot de ăștia care la voi și ai noi și al mei. Și am început să ne lovească, care eram acolo. Erau în stare de ebrietate. Acolo ne-au îngrămădit și au început a întinde greșa. Am încercat să fugă de acolo. Și doi dintre ei l-au ajuns din urmă. Nu m-am văzut cum râdea jos și loveau. Eu mă întindea și pe noi ieșeam în cercul ăsta care... unde au îngrămădit. Și cum? El era jos cu picioarele atunci, îl loveau. Pe tot trup, el era de jos. Și după asta unul a strigat, de ce vă luați, el că e mort. Și ne-a dat pace, ne-a dus să vedem și cu dânsul. Nu avea suflare, dar... A avut lovitură la cap, care e evidentă și la moment. Au avut lovituri și la piept. Eu când am ajuns la salvare, la locul de față, nici nu mi-a permis să intru la dânsul să-l văd, în teama că eu am să văd loviturile și așa mai departe. Noi când l-am văzut, de acum el era spălat, curat, oricum loviturile se cunosc. Și nu pot spui că e din cauza la infarct.